Salutare, dragii mei, ce faceți? Bine ați venit la materialul despre narcisism. Așa cum am promis în ultimul material și spuneam eu că narcisismul vine de la ego, da? Vine din cauza ego-ului inflamat, care duce la mai mulți pași până se ajunge la narcisism, însă rădăcina este din ego și lipsa autoeducației. În ziua de astăzi, conceptul de narcisism sau narcisist este foarte des întâlnit, foarte des folosit, cu foarte mare ușurință. Toată lumea spune, uite-l și pe ăla e narcisist, aia narcisistă și așa mai departe. Persoane care probabil nici măcar nu știu că de fapt este o tulburare de personalitate sau o boală, ei se mai spune boală, nu psihică, ci da, așa, pe popular se spune că e o boală, însă pe psihologic se spune că este tulburare de personalitate. Narcisismul este o tulburare de personalitate în căreia îi putem cădea pradă cu toții, da? Dacă nu ne autoeducăm. Deci eu vreau să rămână foarte clar subliniat acest aspect, pentru că atunci când noi nu conștientizăm comportamentele repetitive pe care le avem, acțiunile pe care le facem într-un mod repetitiv, comportamentele astea de, nu știu, prepotență sau aroganță, toate au o linie între toate aceste concepte. Există o linie foarte fină prin care putem să sărim foarte repede, da? Să ajungem foarte repede la narcisism. Așadar, așa cum acest canal a fost creat pentru a vă face să reflectați un pic mai mult, astăzi voi aduce definiția științifică a acestei tulburări de personalitate, voi veni cu informații care să ne ajute pe toți să înțelegem cu adevărat ce este narcisismul, de unde vine, când se naște, când începe să se manifeste, în ce circunstanțe se manifestă, cum îl detectăm, pentru că se poate detecta, în ciuda ceea ce spun anumiți terapeuți, că nu se poate detecta, domnul, narcisismul. Da, mi se pare nu știu, așa, un mesaj subliminal care probabil este transmis doar așa, ca să fac ca lumea să se simtă din ce în ce mai impotentă, da? Mai puțin încrezătoare în forțele proprii. Și, bineînțeles, vom vedea care sunt pașii pe care trebuie să-i facem pentru a ieși dintr-o relație cu un narcisist, dacă este cazul unora dintre voi. Din cauza lipsei autoeducației despre care vorbeam în episodul trecut, cu toții putem ajunge de la ego inflamat la egoism, la egocentrism, la mândrie, la aroganță, la vanitate și la orgoliu și apoi, bineînțeles, în final ajungem unde? La narcisism, da? La această tulburare de personalitate. Când avem un ego exagerat, să spunem așa, necontrolat, adică ne ținut în frâu și ne domină și face ce vrea cu noi și cu viața noastră, manifestarea noastră poate fi că noi considerăm că suntem cei mai buni în ceva anume, da? Într-o anumită abilitate, într-un anumit rol pe care îl exercităm în viața noastră și ne concentrăm foarte mult pe realizările noastre, abilitățile sau capacitatea pe care o avem. Nu mai acordăm, da? Când ego-ul este inflamat, nu mai acordăm nicio atenție în jurul nostru celorlalți, însă tânjim într-un fel sau altul, pentru că ego-ul are nevoie să se alimenteze de ceva, are nevoie de un feedback, ne tânjim constant după aplauze, recunoaștere, validare și așa mai departe din partea celorlalți, da? O mână care ne bate pe umăr și ne zice ce bine ai făcut, ce tare ești și așa mai departe. Ego-ul nostru are nevoie să se alimenteze cu feedback-uri, dar dacă el este necontrolat, este lăsat la cârmă, va ajunge să ceară din ce în ce mai mult, pentru că el este așa, cumva mai nesătul. De la acest ego necontrolat, bineînțeles că începem să ne centrăm pe noi înșine, să devenim foarte egoiști, da? Să ne gândim doar egoiști și aroganți ajungem
următorul pas este egoismul și aroganța și ajungem să ne gândim doar la nevoile noastre și să ne credem inclusiv superior celorlalți. Aroganța este acel sentiment de superioritate care duce la orgoliu și mândrie. Orgoliul și mândria sunt manifestări sau credințe rigide, să le spunem așa, care, bineînțeles, le-am construit în urma acestui ego necontrolat și acestei lipse a autoeducației, care ne fac să nu acceptăm ideea că noi am greșit cu ceva. Ne fac să nu mai ascultăm sau să nu mai auzim ce spun ceilalți. Ne fac să nu avem îndoieli în ceea ce privește viziunea noastră de viață sau viziunea față de noi înșine, bineînțeles. Iar asta ne face să căutăm întotdeauna să avem dreptate. Ajungem să avem o încredere excesivă în noi și credem că tot ceea ce facem și spunem este corect, este fără de cusur și ne este foarte greu sau chiar imposibil să găsim în noi puterea de a ierta pe ceilalți, pentru că credem că singurii care au greșit și care ar trebui să ne caute și să-și ceară iertare sunt ceilalți. Noi suntem fără de cusur. Da? De foarte multe ori mândria și orgoliul, ego-ul nostru folosește mândria și orgoliul ca scut sau ca armură sau armă de protecție, armă de apărare, dacă vrei, pentru a ascunde anumite sentimente de inferioritate pe care noi le avem. Carl Jung spunea că prin mândrie și orgoliu ne mințim pe noi înșine, referindu-se la minciună ca la unealta de protecție pe care o folosește ego-ul nostru împotriva fricii de a ne recunoaște propriile greșeli. Cu toții experimentăm în anumite momente un anumit grad de mândrie și orgoliu atunci când facem ceva bun, bineînțeles sau facem bine ceva, atunci când depășim o provocare sau când realizăm ceva măreț, ce știu eu, pentru fiecare dintre noi, măreț poate fi orice. Când avem acest grad de mândrie și orgoliu, este pe pozitiv. Trebuie să învățăm să fim mândri de noi, să fim, hai să spunem așa, orgolioși, să ne simțim orgolioși în momentul în care facem ceva sănătos și bun pentru noi, bineînțeles și pentru ceilalți. Problema apare atunci când credem că ceea ce noi am realizat ne permite, într-un fel sau altul, să îi înjosim pe ceilalți, să-i călcăm în picioare, da, să-i insultăm sau să-i criticăm și așa mai departe. În momentul în care lăsăm dezlegată această mândrie și aroganță, mie îmi place foarte tare cuvântul dezlegat, da? Pentru că e ca și cum ego-ul, când este dezlegat, face ce vrea cu noi. Și în momentul în care mândria și orgoliul este la ea acasă, începe să se instaleze vanitatea. Vanitatea este una dintre formele de mândrie și aroganță, adică acea încredere excesivă despre care vorbeam, dacă ne dă mândria și aroganța. În dicționar, hai să spunem că sunt descrise sau, par că sunt sinonime, doar că vanitatea are de văzut mult mai mult cu aspectul fizic sau, cu aparențele, tot ceea ce lăsăm să se vadă superficial sau aparențe superficial sau efemer, da? Adică mie îmi vine să spun fals. În principiu, vanitatea se referă foarte mult la aspectul fizic, da? Sau la atracția pe care o exercităm, da? Puterea de atracție pe care o avem față de ceilalți. O persoană vanitoasă, în general, este descrisă ca fiind acea persoană cu oglinda în mână care se privește tot timpul, se admiră tot timpul pe ea însăși, da? Nu aș spune neapărat că este îndrăgostită sau este descrisă ca fiind îndrăgostită de ea însăși, însă
Dacă ne aducem aminte, în povestea Albă ca zăpada era vrăjitoarea cea rea sau regina aia urâtă și rea care spunea oglindă mânjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Acolo era vanitatea, ego-ul ei avea nevoie să se alimenteze de feedback-ul oglinzii care îi spunea că ea este cea mai frumoasă din țară, da? Foarte multe persoane care au un anumit aspect fizic plăcut sau intră în standardele de frumusețe clasificate de experții ăștia din fashion, tind să aibă această, da, inconștient au această energie de hai să o numim vanitate dacă vreți, da? Și de la vanitate la egocentrism, care egocentrismul este mă simt buricul pământului, sunt cea mai frumoasă, cea mai inteligentă, cea mai bogată, cea mai puncte, ajungem, bineînțeles că ne dorim, pentru că egocentrismul are de văzut cu a vedea viața sau lucrurile doar din prisma mea, da? Din perspectiva mea, dintr-o singură perspectivă a ego-ului meu. Ego, centru, înseamnă din centrul ego-ului meu, nu din centrul persoanei mele. O persoană egocentrică consideră că este buricul pământului și centrul universului. În psihologie, egocentrismul este considerat ca fiind o trăsătură de personalitate prin care un individ tinde să-și considere propriile nevoi, opinii, viziuni, emoții sau imagine ca fiind mai importante decât ale celorlalți. Da? Acest egocentrism împiedică dezvoltarea empatiei și adaptarea socială. Egocentrismul se poate transforma în patologie, cu cât mai mult rămânem în acest buric al pământului, da? În ideea de buricul pământului, putem, bineînțeles, să dezvoltăm, e doar un singur pas prin care putem să ajungem la această tulburare de personalitate narcisică. În zilele noastre este mult mai ușor să ajungem, da, la tulburări de personalitate narcisică, pentru că condițiile sunt care sunt, condițiile cu TikTok-urile, cu aparițiile pe rețele de socializare, cu atâtea, toată lumea se expune doar fizic și expun toți care mai frumos, care mai îmbrăcat, mai vacanțe prin cine știe ce paradisuri minunate, da? Și se facilitează foarte mult în zilele noastre apariția acestei tulburări de personalitate. În psihologie, sau mă rog, statisticile spun că din întreaga populație de pe glob, doar undeva la 5% sunt narcisiști cu adevărat. Bun, cred că ar trebui să repete statisticile, cel puțin în zilele noastre, pentru că e posibil să aibă o surpriză până și ei. Bun, hai să vedem. În manualul de diagnostic și statistică de tulburări mentale, care este un manual care e folosit de psihologi și psihiatri, ediția cu numărul 5, publicată în 2013, pe care o găsiți în PDF dacă vreți pe Google, se vorbește despre 11 tulburări de personalitate care sunt împărțite în 3 grupuri mari, grupul A, grupul B și grupul C. Tulburarea de personalitate narcisică aparține grupului B, unde se regăsește, în acest grup B se regăsește și tulburarea limita personalității, adică borderline-ul, tulburarea antisocială și tulburarea histrionică a personalității, care au anumite caracteristici în comun, să zicem așa, pentru că de aia sunt toate în acest grup B. Ce au în comun? Emoțiile intense,
impulsivitatea și dificultățile în a relaționa cu ceilalți sau dificultăți în relaționare. Da? Tulburarea narcisistă are de văzut cu nevoia de a deține controlul, a căuta admirația sau a fi admirat, mai repede zis, și admirat, validat, nevoia de a se simți superior celorlalți și a se folosi, da? Este un spectru de anumite caracteristici narcisismul, a se folosi de cei care sunt mai slabi decât el. Da? Definiția ca la carte, să zicem așa, a tulburării narcisice, preluată, bineînțeles, din acest manual de statistici, narcisismul, spune așa, narcisismul este un tipar dominant de grandomanie, fie prin fantezie, fie prin comportamente, care se manifestă prin nevoia de admirație și lipsa empatiei, care începe să se manifeste începând cu prima etapă a vieții adulte, adică în jur de 21 de ani, și se face vizibilă în anumite contexte. Bineînțeles că se manifestă în mai multe feluri despre care vom vorbi un pic mai târziu. Asta este definiția științifică, să spunem așa, din acest manual de tulburări de personalitate. Această tulburare de personalitate bazată pe iubirea imaginii de sine, da, are, într-un fel sau altul, a fost preluată din mitul lui Narcis. Poate unii dintre voi știți despre ce vorbesc, cu siguranță știți, dar eu nu vă voi povesti toată mitologia lui Narcis aici, însă tot mitul, însă pe scurt mi-am scos câteva cuvinte care spun așa. Mitul lui Narcis vorbește despre un tânăr care s-a îndrăgostit de propria imagine. Într-adevăr, era o persoană foarte arătoasă și frumoasă, dar care el nu-și văzuse niciodată chipul, pentru că nu a fost lăsat să-și vadă chipul niciodată. A fost un fel de pact, o clarăvăzătoare, să spunem așa, i-a spus mamei lui Narcis că fiul ei va avea o viață minunată și fericită și îndestulată, atâta timp cât nu se va vedea vreodată, nu își va vedea chipul reflectat într-o oglindă. Da? Așadar, acest mit vorbește despre un tânăr care s-a îndrăgostit de propria imagine și care nu era capabil să vadă frumusețea lucrurilor sau a persoanelor din jurul său. Era captivat și interesat doar de propria imagine care i s-a reflectat la un moment dat într-un lac. A ajuns la un lac unde și-a văzut propria reflecție și atunci a rămas etern îndrăgostit de acea imagine care, bineînțeles, la un moment dat, frustrat fiind că imaginea nu îi reflecta aceeași iubire pe care el îi reflecta imaginii, accidental sau nu, unele mituri spun că accidental, altele mituri spun că el s-a aruncat în apă ca să distrugă acea imagine pentru că nu îi reflecta același gen de iubire. Aceasta a fost și cauza pentru care el a murit, pentru că, bineînțeles, nu știa să înoate și a ajuns pe lumea cealaltă. În locul în care i-a fost găsit corpul acestui băiețaș, la scurt timp a crescut o floare care este cunoscută în zilele noastre sub numele de Narcisa. Mitul lui Narcis vorbește foarte mult despre acele persoane, acei oameni îndrăgostiți de propria lor imagine și care sunt incapabili să vadă niciun soi de defect la ei înșiși. Aceia care sunt mândri, sunt vanitoși și a cărei lipsă de tact și empatie față de ceilalți îi face cruzi sau îi face să aibă comportamente de cruzime față de ceilalți.
Acest mit, într-un mod simbolic, arată aceste caracteristici narcisice, care sunt autoadmirația excesivă, incapacitatea de a se conecta emoțional cu ceilalți pentru că el nu putea vedea frumusețea din jurul lui în altcineva decât în el însuși și captivitatea în propria imagine. Acest mit ne arată cum această iubire excesivă a imaginii pe care o avem față de noi înșine devine sau poate deveni o capcană care ne împiedică să stabilim conexiuni sincere sau autentice cu ceilalți. Care sunt manifestările cele mai des întâlnite în această tulburare de personalitate din punct de vedere sau care sunt descrise, sunt preluate din acest manual de diagnostic și statistică? Numărul 1, primul gen de comportament sau de manifestare este comportamentul de grandomanie și prepotență. Persoanele narcisice își exagerează foarte mult abilitățile, talentele și realizările sau calitățile pe care le au. Au întotdeauna așteptări să fie recunoscute ca fiind superioare, chiar dacă nu au făcut absolut nimic de succes în viața lor, da? Adică nu au niciun soi de statut sau averi sau habar n-am, da? Sau facultăți sau nu știu, da? Deci, indiferent că au sau nu au, manifestările sunt comportamentul de prepotență există. Numărul 2. O altă manifestare este că trăiește fantezii constante legate de succes, de putere, de strălucire, de frumusețe sau de iubire ideală. Este convinsă, narcisista este convins că merită mai mult, că merită să aibă succes, putere și că ceilalți trebuie, subliniat aici, trebuie să-l vadă, să-l admire și să-l iubească pentru cât este el de minunat, frumos, tânăr, neliniștit, cu bani și puternic. Da. Numărul 3, o altă manifestare, se crede special și unic și este convins că el, la cât este de special și unic, se poate relaționa și înțelege doar cu persoane sau instituții speciale, să zicem așa, care au un anumit standard sau statut. Un narcisist nu se relaționează cu oricine. Are foarte mare grijă cu cine se afișează și nu va sta de vorbă cu cei care el crede că sunt inferiori. Numărul 4, o altă manifestare, are nevoie constantă și excesivă de admirație. Veți auzi foarte mult cuvântul excesiv și cuvântul admirație, da? Aici, în acest context al narcisismului. Va căuta să fie mereu în centrul atenției, caută ca cei din jurul lui să-i facă complimente, să-l laude, să-l admire. Dacă nu se întâmplă acest lucru, dacă nu primește acest feedback, poate reacționa cu frustrare sau iritare. Și mai ales o altă manifestare sau un alt tips este că este foarte sensibil la critică. Orice comentariu la adresa lui, oricât ar fi de mic, poate fi perceput ca atac și va răspunde cu furie, distanțare sau victimizare. Depinde că sunt depinde de contextul în care se află, poate răspunde cu furie, cu distanțare sau cu victimizare. Numărul 5, o altă manifestare, se simte îndreptățit să fie privilegiat sau să fie tratat cu privilegii. Se așteaptă ca ceilalți să fie servitori și să-l trateze ca pe un rege care este, da? Numărul 6, o altă manifestare, îi exploatează pe cei cu care intră în contact. Nu vorbim doar despre relațiile de cuplu sau familie. Narcisistul este narcisist cu toată lumea, nu este narcisist cu o singură persoană. Există anumite
hai să spunem, antene pe care le are foarte bine dezvoltate și nu va percepe și va ști cu cine poate și cu cine nu poate să se comporte în felul în care el are nevoie să se comporte. Profită și se folosește de ceilalți pentru a-și îndeplini obiectivele. Pe cei din jurul lui, narcisistul îi vede doar ca pe niște obiecte de care se poate folosi sau de pe urma cărora poate avea beneficii. Dacă cineva nu este de folos sau nu mai este de folos, da? Probabil că îl va denigra, îl va umili sau chiar îl va exclude din viața lui. Numărul 7, o altă manifestare, este lipsa empatiei. Un narcisist nu poate să recunoască sau să se identifice cu sentimentele, emoțiile și nevoile celorlalți. Este imposibil pentru el. Nici măcar el nu se iubește pe el însuși, da, păi să înțeleagă, da, emoțiile celorlalți. Are un exces de stimă de sine, care nu înseamnă iubire de sine. Despre asta vom vorbi în materialul următor. Când un narcisist vede pe cineva care suferă, iar persoana în cauză îi explică cum se simte în relație cu el, de exemplu, în principiu poate spune că înțelege la nivel cognitiv, înțelege cum se simte și poate părea că este empatic sau noi putem interpreta că este o persoană empatică, înțelege prin ce trec, dar el înțelege la nivel cognitiv, pentru că prost nu este, da? Dar foarte repede puteți vedea că va întoarce discuția către persoana lui. Nu va rămâne în problema ta, va rămâne centrat pe problema lui sau pe persoana lui. Nu-l interesează mai mult de 5 secunde problema ta, ca să ne înțelegem, da? Sau nu va pune atenție mai mult de 5 secunde pe problema altora. Mai mult decât atât, pentru a-și menține acest sentiment și poziție de superioritate, există posibilitatea să înceapă să se plângă el mai mult decât tine, că el a suferit și mai mult, sau că el suferă mult mai mult decât tine acum, sau că el este cel care are cele mai multe lucruri de făcut, da? Și responsabilități de dus în spate. Nu-și cere iertare niciodată narcisistul, pentru că asta ar implica, bineînțeles, asumarea responsabilității actelor sale. Iar pentru el, acest lucru poate fi resimțit ca o amenințare la adresa acelei imagini pe care o are față de el. Dacă el este regele, nu are cum să se coboare la nivelul de a cere iertare sau de a recunoaște că a greșit cu ceva. A 8-a manifestare este: îi invidiază pe ceilalți sau crede că ceilalți îl invidiază pe el. Când vede că alții au succes, de exemplu, sau poate au ceea ce lui ar plăcea să aibă în această viață, că am spus că el fantazează foarte mult, da? Visează cu ochii deschiși la succes, la statuturi și așa mai departe. Când vede că alții au succes sau au ceea ce lui ar plăcea să aibă, le minimizează celorlalți succesele. Pot spune fraze de genul la adresa acestor persoane care au mai mult succes decât el, pot spune fraze de genul: au avut noroc, le-a dat măsaj cu tasul, viața este incorectă, că le dă noroc cu sacul la proști și lui îi dă numai ghinion, da? Sau necazuri. Cam astea sunt propozițiile cele mai des întâlnite sau frazele cele mai des întâlnite pe care le spun narcisiștii. Dacă are probleme sau au avut probleme cu cineva în trecut, iar acel cineva l-a exclus din viața lui, va spune că el nu vrea să mai aibă o relație cu celălalt, pentru că, vezi, Doamne, ăla este un invidios, că îl invidiază și nu îl suportă pentru ceea ce este el ca persoană sau pentru ceea ce el deține, da? Manifestarea cu numărul 9
vorbește despre comportamente și atitudini arogante și de superioritate. Se laudă, da, cu tot ceea ce are. Că are casă, mașină, partener de viață, job, afacere, nu contează. El are cea mai frumoasă casă, cea mai tare mașină sau puternică mașină, cea mai tare gagică sau iubită sau... De ce vorbesc doar la, hai să spunem așa, la masculin? Pentru că statistica spune că 80% dintre narcisiști sunt bărbați, doar 20% din femei suferă de această tulburare. Nu că ar fi o, hai să zicem așa, o calitate, da? Că na, borderline-ul care se manifestă mult mai mult în femei are multe în comun cu narcisismul. Nu sunt foarte departe. Bun, și spuneam eu că se laudă cu tot ceea ce are și îi privește mereu de sus pe ceilalți. Așadar, această aroganță și înfumurare, să-i spunem așa, este foarte tipică narcisistului. Este foarte important să înțelegem și să facem diferența sau distincția între trăsături narcisiste sau comportamente, hai să le numim care se manifestă din când în când în viața unora dintre noi, sau mă rog, noi le manifestăm, că doar nu vin ele așa pe capul nostru, și tulburarea, cu adevărat, tulburarea de personalitate, da? Deci aici vorbim de două lucruri diferite, pentru că fiecare dintre noi putem să avem aceste comportamente în momente de slăbiciune sau în momente când suntem nesiguri din punct de vedere emoțional sau avem o autostimă foarte, foarte scăzută. De aia, după acest material, voi face material despre autostimă sau și iubire de sine, bineînțeles. Tulburarea de personalitate narcisică vorbește despre repetitivitatea constantă a acestor comportamente față de toată lumea, fără excepție. Da? Fără excepție. Cu excepția radarului narcisistului care îl are și știe către cine se poate comporta așa sau nu. Către cine se poate apropia sau nu, nu că cu cine se poate comporta sau nu. Nu se apropie de cel care el îl detectează că nu are loc să intre, da? Asta este cumva misterul. Unde se dezvoltă sau care este motivul pentru care o persoană dezvoltă această tulburare de personalitate? Bineînțeles că totul începe din copilărie. Bineînțeles că aici suntem cu toții adulți, bineînțeles că putem să facem o auto-observare a comportamentelor noastre, să vedem dacă am avut în trecut comportamente narcisice, dacă încă mai avem acum sau dacă avem deja tulburarea instalată în noi, da? Narcisismul se dezvoltă în copilărie și are de văzut cu familia din care vin, educația pe care am primit-o fiecare dintre noi, familia din care venim, educația pe care am primit-o de la părinți, ceea ce am văzut în casă, pentru că mulți dintre narcisiști au trăit cu narcisiști în casă și copiii știm foarte bine că nu învață după ce spun părinții sau prin ceea ce spun părinții, ci învață din ceea ce văd, din manifestările părinților. Așadar, există 3 motive pentru care din care se poate alimenta și dezvolta narcisismul. Da? Începe să se manifeste, după cum spuneam mai devreme, în perioada, pentru prima oară începe să se manifeste cu adevărat în jurul vârstei de 21 de ani. Nu înseamnă că doar atunci se manifestă, atunci e clicul, da? Pornirea, a apăsat pe accelerație. Acum, există două, hai să spunem, categorii din care prin care începe să se dezvolte narcisismul. Dacă
În prima categorie sunt persoanele care sunt născute în puf, să zicem așa, persoanele care vin din familii cu bani, putere, faimă, servitorii, șoferii, ce știu eu, tip casele regale, tip Donald Trump, dacă vreți, da? Este narcisismul clasic sau ăla de manual, dacă vreți, da? Pentru persoanele care vin din familie cu putere, faimă și bani, vorbim despre această tulburare ca și cum învățată și obișnuită, comportamentul este obișnuit și iese nativ din aceste persoane, da? Sunt aceste sentimente de, bineînțeles, de superioritate, de grandomanie, de prepotență, unde, bineînțeles că ce facem, dacă ne uităm la copiii care vin din familii de bani gata sau unde li s-au dat tot ceea ce au avut mai bun în ei părinții, îi vedem cum se laudă foarte mult cu familia, cu succesele, cu cine-i tata, nu știu cine sunt eu, de unde vin eu, că am pile, că am relații, că am, da? Deci totul este foarte mare grandomanie, da? Dacă ne uităm la Donald Trump, vedem, manifestarea lui este de manual, deci se vede, dar se duce foarte mult pe psihopatie deja, la el nu mai este doar o tulburare, deja a ajuns mult prea departe, pentru că vedem că el nu acceptă niciun fel de refuz sau respingere, nu acceptă să îi se răspundă în niciun fel, nu ascultă de nimeni și de nimic, este ca un nebun delegat, da? Care, bineînțeles, ce face? Toată ziua îi insultă și umilește pe ceilalți. Este cea mai gravă manifestare a narcisismului care duce către psihopatie. Așadar, această primă tulburare, să zicem, care vine din persoanele acestea născute din Bangata, din familii de Bangata, pardon, are denumirea de narcisism natural, adică este acel narcisism crescut într-un mod natural, într-o atmosferă natural, între ghilimele, ca să ne înțelegem, da? Dar aici, insist, în această categorie sunt toate persoanele care au avut parte de o viață ușoară, care au avut îngrijitori, servitori, șoferi și așa mai departe, da? Sau pur și simplu ei s-au pus toate pe tavă, nu neapărat să aibă servitori. Pe de altă parte există hai să spunem, un alt tip de persoane narcisice care dezvoltă această tulburare, însă alt fel de tulburare care este numită de terapeuți, de psihologi și psihiatri, ca fiind narcisism, tulburarea narcisică prin compensare se numește. Adică este specifică persoanelor care, bineînțeles, au crescut cu lipsuri, vin din medii sărăcăcioase, au trăit situații injuste, discriminări, umilințe și abuzuri, de ce nu? Și bineînțeles că dezvoltă un complex de inferioritate foarte mare în interiorul lor, pe care îl înfruntă prin comportamente compensatorii, că de aia se numește narcisism prin compensare, comportamente compensatorii inverse a celuilalt, pentru a evita să se mai simtă inferior, umilit și incompetent, ajunge să fie ea persoana care îi umilește pe ceilalți. Este acea victimă despre care vorbeam și în anumite etalări de tarot, care ajunge să fie, din victimă se transformă în agresor, da? Ajunge el să fie foarte violent și să se comporte foarte urât cu cei din jurul lui pentru a compensa acea umilință și sentiment de inferioritate pe care l-au simțit cândva în viața lor, în copilărie, bineînțeles.
În psihologie, această manifestare narcisismului prin compensare mai este scoasă în evidență printr-un, să zicem așa, are legătură cu o rană narcisică. Se vorbește despre rana narcisică, da? În fine, dacă vreți să știți mai multe, cercetați, dragii mei, și voi, da? Așadar, hai să vedem acum cum se comportă o persoană cu tulburare de personalitate narcisică în viața de zi cu zi. Hai să dăm exemple reale din viața de zi cu zi. Dacă tu împărtășești o realizare, cu toate că am vorbit despre lucrul ăsta, da? Dar în viața de zi cu zi, tu îi povestești unui prieten sau a partenerului de viață, nu știu, nu contează, îi povestești cuiva o realizare pe care tu, nu știu, ai avut-o. Dacă acea persoană este narcisistă, va încerca să minimizeze cât poate de mult acea realizare, ca și cum răspunsul la realizarea ta poate fi cu un comentariu sarcastic, mai ales dacă simte că realizarea ta îl eclipsează într-un fel sau altul. Te va lua la mișto sau poate, nu știu, va zice, n-ai reușit și tu sau ce noroc ai avut sau s-au unit planetele, a ieșit Mercur din retrogradare. Când îi pui o limită narcisistului, adică nu-i mai permiți, da? Acesta va reacționa cu furie, tăcere sau te va face să te simți vinovat. Dacă îi spui că te-a rănit cu ceva, îți va spune fraze de genul exagerezi sau mereu faci o dramă, da? Te va face pe tine un dramatic și o dramatică. Când își dorește ceva de la tine, este foarte încântător, fermecător, atent și insistent. Dacă, în schimb, nu obține de la tine ceea ce își dorește, va deveni rece, distant sau chiar nu va mai vorbi cu tine pentru a-ți provoca o anumită tensiune interioară și presiune, pentru că cei care nu suferă de această tulburare, bineînțeles că avem empatie. El nu are empatie, însă nouă ni se face milă, ca și cum la cât de încântătoare și de drăguță este, îmi pare rău că nu am ajutat-o și tot noi cădem din nou în această plasă de a ne simți vinovați pentru că nu l-am ajutat, da? Ne face să ne îndoim de amintirile noastre, ca și cum spune fraze de genul eu n-am spus așa ceva sau inventezi, da? E ca și cum niciodată nu... Tot tu ești la nebunul, da? Ca să ne înțelegem. De față cu alte persoane sunt foarte șarmanți, sunt foarte veseli, sunt alte persoane. În timp ce acasă cu tine, de exemplu, poate fi foarte rece, critic, violent și în toate felurile. Ei bine, când ești cu el în lume, e cel mai minunat om, femeie, bărbat, nu contează. Asta face bineînțeles, să genereze în victima narcisistului foarte multă confuzie și epuizare emoțională. Să nu uităm, insist pe această propoziție, da? Subliniați-vă și voi, nu uitați că aceste comportamente trebuie să se repete în mod constant, pentru că e foarte ușor să ajungem să etichetăm și să spunem cuiva că este un narcisist dacă ne-a spus vreodată eu n-am zis așa ceva, dacă ne-a spus vreodată, ce știu eu, exagerez sau faci o dramă și mie mi-a spus soțul meu în trecut cuvinte de genul ăsta. Asta nu înseamnă că e un narcisist. Trebuie să avem mare grijă, da? Când punem eticheta, să fie cu adevărat reală, cu cât de mult se repetă sau cât de constant se repetă aceste fraze. Trăsăturile narcisice sunt detectabile cel mai mult, bineînțeles, sau sunt vizibile cel mai mult în relațiile intime, în relațiile de cuplu, în relațiile de familie sau în relație cu prietenii apropiați. În relația de cuplu există, hai să spunem, 3 pași sau mai bine 2 pași
pe care îi folosește un narcisist pentru a te conecta tu cu el, că el cu tine nu se conectează. În fine, prima fază, da, vorbim despre două faze. Prima fază este faza de idealizare. Așa cum am spus, el trăiește într-o lume de fantezie în mintea lui, visează la iubirea ideală, are un ideal de iubire în capul lui și când este în această fază de idealizare, narcisistul te poate vedea special, la fel cum el se simte unic și special și tu vei fi persoana, bineînțeles, potrivită pentru el ca fiind unică și specială și te va trata în acest sens, te va trata cu foarte multă atenție, cu foarte multe detalii, cu foarte multe cadouri, cu foarte mult interes, da? Și intensitate și dorință de a fi cu tine. Te face să te simți unic, special și își dorește să creeze o conexiune foarte repede între voi doi. Asta e prima fază în care și el trăiește în lumea lui ideală. A doua fază este faza de devalorizare, care începe după foarte scurt timp sau începe în momentul în care tu începi să pui anumite limite pentru că vei vedea anumite comportamente care, bineînțeles că nu îți vor conveni și vei încerca să spui că ori că te simți sufocată, că prea te îmbie cu prea multe cadouri și prea multe nu știu ce, ori că toată ziua te sună și te caută și ai nevoie de și tu de puțin aer să respiri și atunci începe, indiferent de cât este de lungă sau scurtă perioada, asta depinde doar de momentul în care tu vei începe să pui o anumită limită, vor începe criticile la adresa ta. Va începe distanțarea, va începe răceala sau comentariile jignitoare, va începe să te facă probabil cu o școțet, ceea ce înainte era iubire și atracție și vai Doamne, persoanele ideale, the one, da? Acum se transformă în indiferență și în nervi, în iritabilitate, va fi tot timpul cu curul în sus în fața ta. A treia fază, să o numim așa, pentru că este un ciclu, este un joc între două faze, între prima fază a idealizării și a doua fază de deziluzie, da? De deziluzie sau de devalorizare. A treia fază este faza în care începe ciclul manipulării, când începe să manipuleze, adică relația voastră se învârte în jurul acestor două prime etape, adică idealizare, devalorizare, idealizare, devalorizare și între idealizare și între jocul du-te vino între idealizare și devalorizare, bineînțeles că ce intervine împăcarea și intru în buclă, în cerc și ne învârtim tot așa, du-te vino, acum suntem, acum nu suntem. Nici nu mă lasă, de foarte multe ori se vorbește despre chestia asta și comentariile pe care le citesc în anumite materiale spun exact asta. Nici nu mă lasă, dar nici nu mă ia. Nu mă lasă să trăiesc. Acest du-te vino generează foarte multă epuizare emoțională și confuzie. Dragii mei, încercați să gestionați, nu să gestionați, că nu veți putea gestiona dacă sunteți de mult lângă un narcisist, însă încercați să căutați ajutor care să vă poată scoate din această buclă. Din punct de vedere al familiei sau al prietenilor apropiați, narcisismul, de exemplu, sau persoana narcisistă poate avea comportamente constante de controlare sau controlat. Da, va încerca să fie controlator sau critic, da? Este foarte critic și te controlează. La ce oră ai venit acasă, poate să fie o mamă, poate să fie oricine, poate să fie, da? Un frate mai mare sau un văr sau tot timpul. Controlul și critica sunt primele indicii. Un alt comportament, imprevizibilitatea, este foarte imprevizibilă din punct de vedere emoțional, o persoană narcisistă. Da? Deci aici nu neapărat că vorbim doar din punct de vedere al familiei sau al prietenilor. Narcisismul în general conține toate aceste comportamente, da?
controlul, critica, imprevizibilitatea din punct de vedere emoțional, căutarea atenției și a validării, invazivi, sunt invazivi sau distanți, depinde de starea de spirit în care se află într-un anume moment, poate fi foarte insistent și invaziv sau la celălalt pol poate fi foarte rece și distant. Și validează foarte puțin sentimentele celor din jur sau le minimizează, adică nu le dă niciun fel de importanță, ca și cum acum lasă, stai să vezi ce am pățit eu, lasă ce ai pățit tu. Bine, nu ți-o zice tocmai așa, dar se înțelege. În general, narcisiștii sunt atrași, aici este ideea că de-aia știe către cine să se ducă narcisistul, nu se duce la o persoană cu un caracter puternic sau cu o personalitate sănătoasă, se duce la o persoană vulnerabilă. În ce sens? La persoane empatice, persoane care bune, cum li se zice, da? Care evită conflictul sau care nu intră în conflicte. Sunt atrași de persoanele care au dificultăți în a pune limite, acele persoane care trec de la ele, iartă și nu spun nu, fac pe plac cumva. Persoane cărora le pasă de sentimentele celorlalți, adică pe lângă empatie, aceste persoane au interes în a înțelege ce simte cealaltă persoană, în a o ajuta dacă are nevoie sau dacă poate să o ajute. Acele persoane nu neapărat samaritene, pentru că nu vorbim aici despre martiri sau așa, dar vorbim despre persoane care într-adevăr au o inimă mare, da? Sunt atrași de persoane care oferă frecvent validare, pentru că el asta caută. Caută să îi se spună cât este de bun, frumos, deștept, cu bani și de vreme acasă. Și este atras de persoanele care sunt stabile și responsabile. Atenție, responsabile și stabile, adică persoane care au, pentru că el nu se relaționează cu oricine, să ne aducem aminte, da? Persoane care au un loc de muncă cel puțin, stabil sau bine plătit și care este responsabilă, adică vine cu bani acasă, este femeie de casă, de exemplu, are grijă de copii, nu știu. Cam asta este ceea ce imaginea persoanelor către care ei se simt foarte, foarte atrași. Sunt victimele perfecte pentru el. Victimele perfecte. Se poate schimba un narcisist din iubire sau prin iubirea pe care o primește? Răspunsul este nu. Nu este suficientă iubirea, dragii mei. Poate fi un combustibil, să o numim așa, dar nu este suficientă doar iubirea. Faptul că primește iubire nu îl face pe narcisist să devină în niciun fel mai sensibil. Nu, dimpotrivă, el se alimentează cu iubirea pe care o primește. Condițiile pentru ca o persoană narcisistă, pentru că se poate schimba un narcisist, bineînțeles, se poate face bine, însă condițiile ca această schimbare să aibă loc, are nevoie să recunoască că are o problemă. Are nevoie sau trebuie să nu își mai justifice sau să mai caute scuze comportamentelor lor față de ceilalți, comportamentelor care fac rău celorlalți. Trebuie să învețe să accepte disconfortul sau trebuie să accepte disconfortul emoțional care vine în momentul în care începe terapia, pentru că fără terapie un narcisist nu poate să se facă bine. Trebuie să dezvolte empatia, lucru complicat și, bineînțeles, acceptarea ideii că trebuie să facă terapie continuă pentru toată viața. Nu poate face terapie 1 an, 2 ani, 3 ani și după aia să zică că e ok. Cel puțin asta spun specialiștii, nu spun eu. Este pentru a se vedea o schimbare, da, e nevoie de foarte mult compromis și foarte multă muncă emoțională susținută, bineînțeles, prin terapie, de un terapeut. Atunci, da, se poate schimba.
Însă ce trebuie să înțelegem, pentru că sunt foarte multe femei care încearcă, eu am văzut personal, am auzit cazuri, am văzut, sunt foarte multe femei care încearcă să-l salveze pe narcisist, încearcă să-l înțeleagă, încearcă să-l facă să se schimbe. Trebuie să înțelegi, femeie dragă sau bărbat drag, om drag, tu nu poți salva, nu poți schimba și nu îți poți asuma responsabilitatea pentru procesul emoțional care îi aparține lui. Bunăstarea ta emoțională este foarte importantă. Grija față de tine este mult mai importantă față de grija față de el. Da? Am făcut aici o... Mi-a sunat ciudat. Așadar, atenția și grija față de tine este mult mai importantă decât atenția și toată energia pe care o pui pentru a-l ajuta pe el, pentru că nu vei putea face nimic. El are nevoie de ajutor specialist. Cum să ne protejăm de o persoană narcisistă? Pentru a ne proteja sau a ne putea proteja de o persoană narcisistă, în primul rând trebuie să învățăm să punem limite clare. Limite foarte clare, ferme și susținute. Nu putem să zicem acum, nu vreau să mai îmi faci asta sau nu-ți mai permit să îmi faci asta sau să-mi spui asta și mâine îl ierți și mâine faci la fel sau poimine faci la fel și tu treci cu vederea. Nu, deci aici când ai zis că nu mai accepti un lucru, te ții de el, îl susții. Pentru că o persoană narcisistă te va testa și va încerca să vadă dacă vei da înapoi, bineînțeles, va repeta același tipar, ca să vadă dacă tu într-adevăr ești consecvent sau nu. Numărul 2. Folosește comunicarea strategică, adică evită cearta în timpul izbucnirilor lui emoționale, pentru că are o problemă de deranj emoțional, această tulburare narcisică, și poate izbucni dintr-o dată așa, să se enerveze, să țipe, să trântească, să bufnească, tu încearcă să eviți conflictul. Sau nu ațăța, dacă vrei, pentru că am văzut cu ochii mei și comportamente de genul ăsta din partea celuilalt, da? Îl ațăță și mai mult pentru că nu înțelege că omul ăsta nu este sănătos, are o mare problemă și poate ajunge la psihopatie. Du-te și enervează-l pe Donald Trump așa, ia vezi ce-ți faci. Când are o ieșire emoțională, da, destructivă. Așadar, în comunicarea strategică există evită cearta în timpul izbucnirii lor emoționale, nu încerca să-l convingi să înțeleagă ce vrei tu să spui, nu încerca să-l convingi. Tu vorbește fără să arăți cu degetul, spune ce ai de spus, spune-ți punctul de vedere și atât. Nu insista în a-i scoate ochii, în a-i spune tot timpul același lucru, da? Într-un mod repetitiv. Nu, spune ce ai de spus și atât. Mențineți poziția fără să te justifici într-un fel sau altul sau să dai explicații în exces. Rămâi pe poziție. Ai spus un lucru, ține-te tată de el. Și nu încerca să dai niciun fel de justificări. Îți spun asta pentru binele tău. Nu, domne, tu nu spui chestii de genul ăsta. Tu o faci pentru tine. Nu ai ce să justifici în fața acestei persoane nimic. Și nici să-i dai mai multe explicații, că el înțelege, stai liniștită. Numărul 3. O altă manieră de a ne proteja. Crede în ceea ce îți transmite corpul tău. Când suntem într-o relație cu cineva care ne invalidează emoțional sau sentimental într-un mod repetitiv, putem ajunge să avem îndoieli în ceea ce privește sănătatea noastră mentală, ajungem să credem că noi suntem mai nebuni, ajungem să credem că noi am luat-o cumva pe cărări. Inclusiv avem îndoieli în ceea ce privește intuiția noastră. E ca și cum intuiția noastră ori nu ne mai vorbește, ori noi nu mai știm să o interpretăm. Cu toate acestea, chiar dacă ajungi să te simți așa, minimizat și nu mai știi ce-i cu tine,
ascultă-ți corpul, pentru că corpul nostru este o altă unealtă cu care am fost înzestrați. Avem 5 simțuri, da? Lasă-ți corpul să-ți transmită, ascultă-l și vezi ce-ți spune. Pentru că în momentul în care corpul începe să vorbească, în primul și în primul rând începe să vorbească prin anumite simptome care au dureri, care duc la dureri, da? Te doare nu știu ce, ori te doare capul foarte mult timp, ori începi să ai amețeli, începi să îți coboare tensiunea, leșini, habar n-am, poate fi, da? Începe să te doară spatele, să ai contracturi, să ai tot. Corpul nostru este cel mai de preț sau unul dintre cele mai de preț unelte pe care le avem și care ne transmite mesaje constant. Dragii mei, când prezența persoanei narcisiste îți produce senzații în corp, inclusiv pot fi senzații de vomă, nu înțelegi de ce, dar tot timpul ai, da? Ascultă-ți corpul și du-te și caută sprijin, pentru că ăsta este următorul pas, da? Înconjoară-te de persoane care te pot sprijini și, hai să zicem așa, ajuta într-un fel sau altul. Când suferim din punct de vedere emoțional, dragii mei, sau suntem atât de slăbiți din punct de vedere emoțional, tindem să ne retragem și să ne izolăm, în loc să căutăm să împărtășim din durerea noastră cu ceilalți. Dar este foarte important și esențial să ținem cont că atunci când suntem în această stare emoțională lângă o persoană, nu lângă, din cauza unei persoane de genul ăsta, este esențial să căutăm sprijin emoțional din partea altor persoane apropiate nouă, persoane de încredere, care știm că ne vor întinde o mână de ajutor indiferent în ce moment avem nevoie. Numărul 5 este cererea ajutorului profesional. Consultarea cu un terapeut este una dintre, hai să spunem așa, opțiunile cele mai sănătoase pe care, dacă ne permitem, bineînțeles, ar fi cea mai bună opțiune. De ce? Pentru că terapeutul poate evalua situația în care te afli, poate vedea dacă este sau nu periculoasă cu adevărat pentru tine, în ce sens este periculoasă și cât de periculos este să rămâi în continuare acolo în acea relație. Însă, bineînțeles că este foarte esențial să, înainte aș spune, să căutați ajutor din partea cuiva apropiat vouă, care să vă ajute la rândul lui, această persoană să vă ajute să căutați un terapeut. Pentru că ce se întâmplă în ziua de azi cu terapeuții e complicat. Și cum tu ești foarte vulnerabilă ca persoană, nu vei putea avea cu adevărat, nu știu, puterea de a discerne și a vedea dacă într-adevăr terapeutul și terapia lui este potrivită pentru problema cu care te confrunți tu în momentul ăsta, da? Numărul 6 este distanța. Puneți distanță, dragii mei, dragile mele. Este inutil să-i spui narcisistului cât de mult te face să suferi, cât de mult să încerci să explici cât de rău te simți sau cum te simți tu și să îi ceri să se schimbe. Este inutil, poți să pierzi timpul degeaba, ani de zile îți vei pierde din viața ta pe degeaba. Uneori este absolut necesar sau este unica cale în care noi putem să, unica cale ca distanță. Distanța este foarte importantă. De ce? Pentru că începem să ne
se clarifică mintea. E ca și cum ieșim din acea ceață în care ne-a ținut acest psihopat, da? Ieșim din acel mediu toxic și începe mintea să se ilumineze, să se clarifice și începe să vadă cu claritate toate manipulările și daunele emoționale care au fost provocate de acest individ. Și, bineînțeles că vei putea încet să evaluezi situația cu mult mai multă claritate și să decizi ce vrei să faci pe mai departe pentru tine. Ieșirea dintr-un astfel de mediu sau dintr-o astfel de relație nu este ușoară, dragii mei. Eu nu zic că este ușor, pentru că există un amestec între vinovăție și atașament, confuzie și acea epuizare emoțională despre care vorbeam. Aceste amestecături se acumulează în timp, nu sunt de pe o zi pe alta, bineînțeles, însă nu este imposibil să ieși dintr-o relație cu un narcisist. Semnalele că e timpul să pleci sunt următoarele. Atunci când limitele tale nu sunt respectate niciodată, adică tu spui nu, el face, te invadează, nu contează, nu ține cont de părerea ta, nu-l interesează. Sunt primele semnale, da? Semnale de alarmă în care tu ar trebui să zici ok, stai că s-a ajuns prea departe. Atunci când te îndoiești constant de propria ta percepție, când tu crezi că tu ești nebuna, atunci e momentul să începi să pregătești plecarea. Atunci când te simți epuizată emoțional, atunci când ești manipulată sau presionată din punct de vedere emoțional sau presată, nu știu cum se zice corect, dar presionată cred că se zice corect. Și când stima ta de sine a scăzut din ce în ce mai mult, nu te mai recunoști, tu nu mai știi, nu-ți mai dai, nu înțelegi cum ai ajuns în situația asta, pentru că tu erai cine erai cândva, da? Și ești foarte, foarte confuză. Atunci, aceste 5 indicii sunt indiciile, semnalele care trebuie să te avertizeze că e momentul să pui distanță între tine și această persoană. Pașii pentru a ieși, da, pentru a pregăti sau a planifica plecarea sunt: vorbiți cu acele persoane de încredere. Trebuie să existe, imposibil să nu existe persoane în jurul vostru de încredere. Evitați certurile atunci când ați luat decizia de a pleca. În momentul în care cu claritate știi că gata, s-a terminat, am plecat, nu intra în conflict cu el, pentru că nu ai niciun motiv. Nici măcar nu trebuie să-i spui. Acum depinde de gradul de narcisism pe care îl are, că dacă e ăla psihopat, nu te sfătuiesc să spui nimic, te sfătuiesc să te duci direct la poliție, da? Înregistrați sau filmați evenimentele dacă există violență fizică, psihologică, emoțională, voi știți. Încercați să faceți rost de dovezi, dragii mei, pentru că el este atât de manipulator cu toată lumea încât va manipula în favoarea lui evenimentele și tot ceea ce s-a întâmplat și vei fi tu aia care te vor duce la balamuc. Trasați-vă un plan atât din punct de vedere emoțional cât și logistic, adică să fiți în siguranță din punct de vedere emoțional când veți pleca, unde vă veți duce, și logistic, adică căutați ca locul în care vă duceți să fie în siguranță, adică să vă facă să vă simțiți protejați. Nu vă duceți să stați într-o casă cu camăcăi, singuri, de exemplu, da? Mențineți distanța atât fizică cât și digitală. Atenție, blocați peste tot, nu mai stați că vă îmbărligă oricum. Are maniera, puterea de a te face să te întorci înapoi, da? Așadar, rupe orice tip de legătură pe orice rețea de socializare.
Ieșirea din relație poate aduce un soi de ușurare, de relaxare, între ghilimele relaxare, dar aduce, da, ușurare, dar în același timp confuzie și tristețe. Pentru a vă putea pune pe picioare, aveți nevoie de timp și grijă și compasiune față de voi, pentru că puteți să ajungeți foarte repede să vă învinovățiți pe voi înși vă, dar nu de ce am acceptat o persoană de genul ăsta. E vorba despre acea critică, autocritică și sentiment de vinovăție de ce nu am fost capabilă să văd. Da. Ceea ce puteți face pentru a vă recupera mai repede, să zicem, este să încercați să găsiți informații, nu știu, că sunt acum în toate felurile, să vă reconstruiți tema de sine, să învățați să vă iubiți din nou. Următorul material despre asta, insist, da? Să înțelegeți dinamica experienței sau a relației prin care ați trecut cu acest personaj. Pentru că dacă nu înțelegeți experiența și nu învățați, nu extrageți ceva din ea, veți și nu, să zicem că nu se ia experiența și relația cu această persoană exact așa cum a fost. Adică, Doamne, am avut neșansa să cad în plasa unui narcisist, veți rămâne cu impresia că toate persoanele din această lume sau de pe această planetă sunt la fel. Și nu este așa. Așadar, dați-vă voie să înțelegeți cum să înțelegeți dinamica acestei relații și a experienței, da? Învățați să puneți limite sănătoase. Găsiți materiale în care puteți să învățați, până când îi reuși eu să fac materiale. Evaluați-vă tiparele cu care intrați în relații sau prin care intrați în relații, da? Adică, ce te face, ce te cucerește la un bărbat? Faptul că, sau mă rog, la o femeie, faptul că îți împlinește toate acele, ăla care e cel mai perfect, ăla este cel mai periculos. Este imposibil să nu existe o persoană care să aibă chichițe, domne, este imposibil. Așadar, the one nu există, dragile mele. Evaluați-vă tiparele prin care intrați în relații, da? Vindecați-vă rănile emoționale care încă există în interiorul vostru, terapia. Căutați sprijin profesional pentru că este cel mai bun mod de a vă face bine și mai repede. Hai să vedem acum ce facem, cum detectăm, domne, narcisistul când suntem în perioada de cunoaștere. Uite, mergem la un date și noi și înainte să intrăm într-o relație cu o persoană, trebuie, bineînțeles, să deslușim sau să căutăm niște informații în ceea ce îl privește, că dacă nu începem să punem întrebări, să zicem așa, specifice, nu ne vom da seama dacă intrăm într-o relație cu un narcisist sau o narcisistă, da? Așadar, vin aici cu un set de 10 întrebări pe care poți să îi le pui unui narcisist înainte de a intra în capcana unei relații cu el. De ce este foarte esențial, să zicem așa, să pui întrebările astea specifice? Pentru că, așa cum am spus la început, narcisiștii tind să aibă acel sentiment exagerat de importanță, se vede pe ei, se vede, este imposibil, doar un ochi nepregătit sau care nu vrea să vadă, nu vede, însă se vede că sunt acele persoane care își dau foarte multe aere într-un fel sau altul sau se simte că au nevoie, au dorința aia de a fi admirați și apreciați foarte mult, da? Doar că în prima instanță, în primele
întâlniri, la primele întâlniri, vor fi extrem de șarmanți, fermecători, atenți, așa cum am spus, și foarte interesați în persoana ta și foarte interesați să creeze o conexiune foarte rapidă cu tine, da? Și abia după o bună perioadă de timp îi vei vedea adevăratele intenții și comportamente. Când punem întrebările potrivite, vom putea observa cum gestionează situațiile în care, de exemplu, se simte amenințat sau provocat, ațățat, da? Așa că aceste întrebări ne permit să vedem dincolo de această fațetă și această mască pe care o poartă de obicei narcisistul la începutul relației și în același timp ne oferă instrumentele pentru care ne pot ajuta să ne protejăm la timp, da? Din punct de vedere emoțional. Trebuie să învățăm să ne formăm ochiul, să observăm mai mult. Nu doar să auzim ce spune, ci să observăm fiecare detaliu. Cum spune, ce spune și cum spune, pe ce ton spune ce spune. Să ne antrenăm ochiul să vedem, să-i vedem reacțiile la anumite întrebări. Întrebările ne pot ajuta să avem o viziune mai clară asupra personalității persoanei respective, că poate nu te duci la întâlnire cu un narcisist direct. Omul e un simplu om, însă tu îi pui întrebările cheie ca să vezi dacă suferă sau nu de această tulburare, da? Așadar, singurul lucru pe care nu trebuie să-l uitați niciodată, dragi femei, pentru că în general femeile sunt mai vulnerabile, există și bărbați vulnerabili, dar bărbații au alt scut de protecție, da? Când nu ajung să fie atât de vulnerabil emoțional, cel puțin nu la primele întâlniri. Ei devin mai târziu vulnerabili în relațiile cu femeile narcisiste. La început, nu. Dar femeile aici, de-aia spun, dragă femeie, amintește-ți că atunci când interacționezi pentru primele dăți, că nu vorbesc doar de prima întâlnire, primele date-uri pe care le ai cu o persoană, fie ea narcisistă sau nu, cheia este, nu uita, să îți prioritizezi propria ta bunăstare interioară, emoțională. Deci nu te duci la date și te dezbraci acolo emoțional în fața ăluia, că nu știi cine e. Ok? Bun. Aceste întrebări, țineți cont că sunt doar un reper, adică eu vă dau așa niște întrebări formulate random. Voi puteți să vă dezvoltați alte întrebări în funcție de reperul ăsta pe care vi-l dau eu. Așadar, prima întrebare de pe listă este cea mai eficientă dintre toate. Prima și cea mai eficientă este: ce părere ai despre oamenii care nu îți recunosc valoarea sau nu te apreciază? Ținând cont de faptul că narcisiștilor le place să fie admirați și apreciați și aplaudați și validați, când simt că nu primesc această validare și recunoaștere pe care ei cred că o merită, ei pot reacționa, după cum am spus, prin furie, dispreț, resentiment sau distanță, da? Când punem o astfel de întrebare unei persoane narcisice și nu punem întrebarea și gata, ascultăm răspunsul, nu, observăm reacția emoțională, pentru că trebuie să aibă o reacție emoțională instinctivă. Este foarte posibil să răspundă cu critici la adresa celor care nu-l apreciază, da? Ca și cum îi descrie ca fiind ignoranți, ca fiind geloși, invidioși și incapabili să recunoască regalitatea și măreția care zace în dânsul. Așadar, acest gen de răspunsuri poate să îți dezvăluie faptul că este incapabil să tolereze orice formă de respingere sau indiferență
din partea celorlalți. Da? A doua întrebare. Cum gestionezi criticile? Da, îl poți întreba. Sau chiar poți să faci o mică critică la adresa lui. Nu știu, nu-ți place cămașa, nu-ți place parfumul, nu-ți place... Habar n-am, îți dau și eu aici tipsuri. Narcisiștii tind să fie foarte extrem de sensibili la critici. Așa că el poate părea foarte sigur pe el și foarte încrezător, însă cea mai mică critică în care el așa o, nu știu, nu-ți place parfumul lui, de exemplu, poate declanșa un răspuns disproporționat. Îl poate pune într-o poziție inconfortabilă, să spunem așa. Poate că va încerca să minimizeze impactul criticii pe care i-ai făcut-o sau inclusiv te va discredita și va spune că habar n-ai tu de parfumuri sau ce știu, poate nu spune așa direct, poate spune că, nu știu, altfel, dar va da de înțeles că va bate către tine că nu știi tu ce e la un parfum de la marca aia care o are el, da? Insistând că critica este neavenită sau nu aveai de ce să-l critici sau nu, sau poate pur și simplu ești invidioasă că nu ai tu bani să-ți iei parfum ca el, de scump, da? Această reacție defensivă este un indicator foarte clar al dificultății lui de a accepta orice îi pune la îndoială acea viziune idealizată asupra sieși, nu știu dacă se spune așa corect, asupra lui însuși, da? Întrebarea cu numărul 3. Care a fost cea mai mare realizare pe care ai avut-o în viața ta? Această întrebare îi permite narcisistului să vorbească foarte mult despre realizările pe care el le-a avut și el iubește să vorbească despre el și despre ce a obținut în această viață. Însă ceea ce este interesant nu este ceea ce spune, ci este ceea cum spune, cum îți va povesti, modul în care îți va povesti cum a făcut el, cum a realizat el ce a realizat. În general, un narcisist își va descrie realizările pe care le-a avut minimizând participarea altcuiva, atenție, da? Exclude rolul sau ajutorul celorlalți. Nu va recunoaște niciodată că a fost ajutat sau alții au făcut eforturi ca el să ajungă să-și îndeplinească acele realizări. Își va asuma în totalitate meritul. Da? Ca și cum el s-a născut bebeluș și dintr-o dată toată viața lui a avut tot felul de realizări fără să aibă participarea altei persoane în viața lui. Asta este un comportament clasic, așa de manual al narcisistului, da? Pentru că el crede că ceea ce a obținut în această viață este în totalitate rezultatul direct al inteligenței și a ingeniozității lui. Da. Întrebarea cu numărul 4. Cum definești succesul? O întrebare foarte simplă, nu? Definiția succesului dată de un narcisist poate dezvălui multe despre prioritățile pe care le are în această viață. Pentru majoritatea narcisiștilor, succesul este legat doar de dobândirea puterii, doar de a avea statut și doar de a fi recunoscut la nivel, nu știu, așa, să-l cunoască lumea, că e el YouTuber sau, mă rog, eu zic așa, că sunt eu aici, da? Că a ajuns faimos și așa mai departe, da? Într-un fel sau altul. În fața celorlalți trebuie să aibă, să se diferențieze de ei. Asta va căuta întotdeauna sau asta este definiția succesului pentru un narcisist. Poate vorbi despre succes în termen de bogăție, faimă, da? Sau realizări profesionale care să le permită să îi diferențieze, după cum am zis, de ceilalți. Foarte rar sau chiar deloc vor menționa creșterea personală, relațiile semnificative sau, mă rog, familia, să zică familia sau copiii sau soția mea sunt importanți,
faptul că am o relație de succes sau am o relație frumoasă pentru mine înseamnă succes, da? Sau copiii mei au ajuns nu știu unde și eu mă simt o persoană împlinită, da? Succesul pentru ele este doar superficial, material, fixat pe chestia asta, nu are legătură cu nimic emoțional sau cu alte minuni care nu sunt materiale, da? Acest focus pe superficial este un alt indiciu pe care puteți să-l bifați la lista de lista narcisismului, da? Întrebarea cu numărul 5. Cum te descrie prietenii tăi? A întreba un narcisist cum crede că îl văd prietenii lui poate fi foarte interesant, foarte amuzant și foarte revelator. De ce? Pentru că narcisiștii au dificultăți în a vedea lucrurile din perspectiva celorlalți. Îi costă foarte mult să-și imagineze că cineva i-ar putea vedea defecți sau într-un mod negativ, da? E ca și cum e imposibil, n-are cum. Eu sunt minunat, cum să vorbească prietenii mei urât despre mine sau să creadă că sunt nu știu cum. Așadar, este posibil ca răspunsul lor să fie excesiv de pozitiv, descriindu-se pe ei ca fiind admirați și iubiți de prietenii lor sau inclusiv de toată lumea. Doamne, pe mine toată lumea mă iubește pentru că sunt drăguță, șarmantă și tâmpită, da? Habar n-am. Dacă minimizează orice critică la adresa lui, sau, mă rog, el zice că prietenii lui nu au niciun fel de critici la adresa lui, sau nu vorbește absolut deloc despre niciun fel de defecte pe care le are, este un alt indiciu clar al acestei imagini de sine umflate și a lipsei autocritice. Da? O persoană sănătoasă la cap, cum zic eu, este foarte capabilă să-și vadă defectele, este foarte capabilă să vadă când e umflat în pene, da? Când este egocentric, este foarte capabil să vadă, să se autocritice și să se ia de mânuță și să se aducă înapoi în poziția care îi corespunde. Da? Una ca narcisistul nu poate să facă asta. Întrebarea cu numărul 6. Ce apreciezi și valorizezi cel mai mult într-o relație? Valorizezi sau valorezi? Nu știu care e corect termen, care termen este corect, da. V-am anunțat că încurc cuvinte. Relațiile sunt un domeniu, așa cum am spus, în care narcisiștii își dezvăluiesc adevărata fațetă. Când întrebi o persoană ce apreciază și valorează într-o relație, o persoană pe care doar ce ai cunoscut-o, pentru că tu nu știi dacă ăla e sau nu narcisist. Tu te duci la date și asta este. Acum ești în perioada cu lista de întrebări pregătită ca să vezi ce poate capul, da? Să afli câte ceva despre el. Și când tu întrebi o persoană pe care doar ce ai cunoscut-o, ce apreciază și valorează într-o relație, poți descoperi în funcție de în funcție de răspunsul, cum și ce spune și cum spune, tu poți să descoperi dacă într-adevăr această persoană caută o relație de iubire sănătoasă sau caută doar, este interesată pur și simplu pentru a obține ceva de la tine, ceva în concret. Da? Narcisiștii pot vorbi foarte mult, pot vorbi despre, hai să spunem așa, loialitate, despre sinceritate, despre admirație, dar vor vorbi întotdeauna subliniind într-un fel sau altul cât este de important pentru ei, da? Ca cealaltă persoană să-i sprijine, să le fie alături, să le susțină obiectivele, să le împlinească nevoile care le au ei acolo, le vor spune, dar niciodată nu va fi invers, niciodată nu va fi despre reciprocitate, ca și cum, da? Nu va sublinia
reciprocitatea, că și el va face același lucru. Nu, el va sublinia faptul că apreciază și valorează foarte mult persoanele care sunt loiale, care sunt acolo când au nevoie de el, care îl susțin în obiectivele lui și așa mai departe. Poate suna foarte clasic, da, pentru că majoritatea dintre noi, bineînțeles că ne dorim o persoană care să ne sprijine și să fie acolo când avem nevoie de el. Asta nu înseamnă că suntem narcisiști sau celălalt, da, dacă își dorește același lucru, este absolut uman să ne dorim aceste lucruri, însă probabil că noi, persoanele normale, mai introducem și acest tips. Nu subliniem doar că noi avem nevoie, ci noi la rândul nostru oferim același lucru partenerului, da? Sublinierea asta pe care el o face reflectă tendința de a considera relațiile doar ca pe un mijloc de a obține ceea ce el își dorește, da? Acele intenții pe care el le are cu adevărat. Întrebarea cu numărul 7. Care este pentru tine cel mai important lucru în viață? Această întrebare îi permite narcisistului să vorbească despre prioritățile pe care le are în această viață. Răspunsul lui poate fi foarte asemănător sau, identic chiar cu ceea ce a răspuns la întrebarea despre succes. Pentru că am spus că focusul lui și prioritățile lui în această viață au de văzut cu superficialul. Rare ori au de văzut cu fericirea, cu pacea interioară sau cu bunăstarea în jurul lui. Da? Nu va sublinia niciodată faptul că fericirea, liniștea, pacea și bunăstarea sunt cele mai importante lucruri în viață. Nu, îți va spune mereu din nou banii, succesul, habar n-am, nu știu, bălării de genul ăsta, da? Această concentrare asupra acestor aspecte exterioare și asupra ceea ce cred alții despre el este una dintre multele semnale, da, care le vei vedea în urma răspunsurilor la aceste întrebări. Numărul 8. Întrebarea cu numărul 8. Ce părere ai despre empatie? Ai zis cuvântul empatie și a explodat capul narcisistului. Empatia este o calitate pe care narcisiștii nu o au, dragii mei. O pot simula, da. Întrebarea despre empatie poate face din nou să nu se simtă confortabil în prezența ta. Unii dintre ei ar putea să simuleze această empatie, descriindu-se pe ei înșiși ca fiind persoane grijulii și înțelegătoare și așa mai departe, însă toate exemplele și argumentele pe care ți le dau vor fi de cele mai multe ori lipsite de profunzime sau pur și simplu par că sunt spuse așa dintr-o carte, luate într-un context și puse pe masă ca să auzi și tu ceva frumos, că na, omul e grijuliu și atent, da? Alții pot minimiza inclusiv această empatie considerând că este inutilă și că este un semn de slăbiciune. În oricare dintre aceste două cazuri, această întrebare te poate ajuta să observi faptul că lipsește conexiunea emoțională în această persoană sau există lipsa, da? Descoperi că există lipsa conectării cu adevărat din punct de vedere emoțional sau sentimental, da? Cu o altă persoană. Întrebarea cu numărul 9. Cum iei decizii importante? A întreba un narcisist cum ia deciziile importante în această viață ne poate oferi o grămadă de informații valoroase legate de modul în care el gândește. Narcisiștii, în general, iau decizii bazate pe ceea ce le oferă cea mai multă putere, cel mai mare statut și cel mai mult control. Da?
Așadar, e posibil să spună că se bazează pe intuiția lor superioară sau pe capacitatea lor cognitivă de a lua decizii rapide și eficiente. Și rareori va menționa importanța luării unei decizii împreună cu altcineva sau sfătuindu-se cu altcineva. Ceea ce, bineînțeles, ne poate face să vedem din timp că luarea deciziilor în viața sau narcisistul ia decizii din punct de vedere al egocentrismului. El este centrul, el este cel care decide, nu contează ce părere ai tu, nu contează dacă e bine ce gândește, nu contează, el este cel care va hotărâ cum să fie totul în această viață. Da? Numărul 10, întrebarea cu numărul 10, ultima întrebare. Ce rol joacă onestitatea sau sinceritatea în viața ta? Onestitatea este o virtute care trebuie testată, dragii mei, pentru că el este foarte șarmant la început, da? Și indiferent, aici vorbim despre onestitatea, sinceritatea, trebuie căutată, trebuie testată. Indiferent, te duci la un date, nu contează cine este persoana respectivă, tu trebuie că e sau nu narcisist, tu trebuie să pui întrebările concrete ca să observi dacă ai de-a face cu un mincinos sau nu, da? Întrebând persoana de lângă tine, care doar ce ai cunoscut-o, cât este de importantă onestitatea și sinceritatea pentru ea, te poate ajuta să descoperi dacă valorează cu adevărat adevărul sau dacă poți să vezi cum manipulează cuvintele sau ce poți să detectezi pentru a vedea că se folosește de persoane ca fiind obiecte în a-i satisface lui dorințele sau a îndeplini lui anumite dorințe. Este imposibil să nu găsești informații despre această persoană. Un narcisist poate să spună că este foarte important pentru el să fii sincer și tu și el și așa mai departe, însă tu pune la probă. Pune la probă și vezi dacă ceea ce spune și face. Bine, n-ai cum să le faci pe toate în aceeași zi, însă nu știu, puneți mintea la contribuție și pune-l la probă ca să-ți dovedească dacă face ceea ce spune. Ca să nu cădem în plasa narcisiștilor, avem nevoie, dragii mei, să învățăm să ne construim această autostimă sănătoasă, să învățăm să ne iubim pe noi înșine. Așa cum am spus, despre asta vom vorbi în materialul următor. Cam ăsta este materialul despre narcisism. Nu pot să spun mai mult de atât. Deja am ajuns la o oră și 40 de minute deja. Eu sper că vă iese de folos și sper că vă pune pe gânduri un pic să vedeți cam ce puteți face în cazul în care aveți de-a face cu această persoană. Da, eu vă pupăcesc, așa cum spun peste tot, și bineînțeles că ne vedem în următorul material cu autostima versus iubire de sine, așa se va numi materialul. Ne vom vedea în curând, sper să am timp să filmez măcar un material pe săptămână și să nu lipsesc prea mult. Vă pup! Ceau!